De la lipsa tuturor dinților la o dantură fixă. Hai să-ți explic etapele All-on-6 și cum putem obține o dantură fixă perfect funcțională. Proba unei garnituri de dinți de plastic pentru a analiza forma, culoarea, volumul și poziția viitoarei lucrări definitive. Dacă totul este ok, vom face proba scheletului de metal, adică a structurii de rezistență, care poate fi din titan sau din crom cobalt. Peste această structură de metal vom primi la probă o garnitură de dinți cu care vom analiza forma, culoarea, volumul și poziția viitoarei lucrări definitive. Iar la final, pacientul primește în cavitatea orală lucrarea definitivă cu care va pleca acasă. După înșurubarea, după fixarea lucrării definitive în gura pacientului, vom face o verificare radiologică la noi în clinică. Pe tot parcursul planului de tratament, pacientul va avea dinți fixi provizorii, iar toate investigațiile radiologice efectuate la noi în clinică sunt incluse în costurile finale.